Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom fi puțin triști, vom avea un moment de liniște pentru prietenii noștri de la Nokia. De ce? Pentru că tocmai am descoperit că suferă și suferă de foarte puțină vreme. S-a îmbolnăvit foarte tare Nokia și a început să sufere de sindromul Samsung. Adică scoate telefoane pe piață care nu au nicio noimă. Telefoane, nu înțeleg ce se întâmplă, însă Nokia 4.2 este un telefon destul de arătos din perspectiva mea. Mulți ar putea avea o părere contrarie, dar hai să deschidem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Și dacă nu mă înșel, stai un pic. Nu știu de ce am impresia, dar cutia aceasta se aude ca o cutie de jeleuri. Și din fericire nu are Android Jelly Bean, are Android Pie, Android One. Este un telefon entry level care se găsește pe piață undeva la 800 de lei în momentul la care noi facem review-ul. Este un telefon entry level spre mid-range, dar mai degrabă entry level. Este un telefon interesant și am fost eu destul de răutăcios. În schimb, dacă voi la sfârșitul review-ului îi găsiți locul în piață, vă rog să mi-o spuneți, pentru că deja au prea multe telefoane și ei la rândul lor. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cutia cu jeleuri, adică Nokia 4.2. Este o cutie cât se poate de basic, o cutie de tip slider, logo-ul Nokia pe față, pe una dintre laterale avem modelul cu Nokia 4.2, informații de la producător, iar pe spate sunt câteva detalii și cu poza telefonului. Android 9 plăcintă, chiar dacă este un telefon entry level, vine cu ultima versiune de Android, 5.71 inch HD plus 19:9 display-ul, 13 megapixel/2 megapixel dual camera. De data asta nu mai sunt păcălit, de data aceasta chiar este dual camera, cu 8 megapixel camera pentru selfie, o baterie de 3000 de mAh, un buton pentru Google Assistant, senzor de amprentă, sticlă curbată 2,5D și un procesor Snapdragon 439. Avem telefonul într-o folie de plastic cu un desen cu Google Assistant și cu o săgețică care îmi indică faptul că trebuie să apăs. De ce? Pentru că avem un buton dedicat aici în partea din stânga. Îl voi lăsa momentan deoparte și acum aici în partea din dreapta a cutiei, cum ar veni, din partea acum o desfaci, avem un încărcător. Este un încărcător foarte micuț. Este atât de mic încât încape în pumn, în palmă. 5V 1A. Deci nu este foarte rapid, dar este mic, portabil și foarte ușor de pierdut în cazul în care nu ai grijă cu acesta. Mai avem un cablu de date și încărcare, micro USB de data aceasta, deci nu avem USB tip C. Îl voi lăsa și pe acesta deoparte. Mai avem aici un carton gol ce are lipit cheița pentru simuri și în final foarte multă risipă de celuloză, cum ar fi noțiuni introductive și informații despre produs, chestii pe care le-ai putea, bine mersi, accesa în telefon în format digital. Iar acum hai să ne uităm la telefon. Trebuie să-i dăm această folie jos. Foarte ușor telefonul acesta, având în vedere că are 161 de grame. Se simte sincer mai ușor decât mă așteptam. Și chiar dacă este de plastic, are un design foarte frumos. Mie personal îmi place foarte mult și îți dă senzația de telefon premium de acum 4-5 ani de zile, când telefoanele încă erau făcute din plastic. Ba nu mint, acum 4-5 ani de zile erau și din sticlă și aluminiu. Ultima generație de telefoane flagship care erau făcute din plastic. Cam așa îți dă senzația. Rama este din plastic, pe față avem sticlă curbată 2,5D conform cutiei. Curved glass design 2,5D. Așadar trebuie să ne respectăm cât de cât. Hai să ne uităm pe spate, pentru că îmi place foarte mult spatele acestui telefon, chiar dacă este un magnet de amprente. Avem cele două camere, blițul, senzorul de amprentă, logo-ul Nokia, iar aici avem sigla cu Android One și câteva inscripții de la producător. Pe partea din față avem display-ul, în bărbia telefonului din nou avem un logo Nokia, în partea de sus avem grila difuzorului pentru apeluri, senzorii sunt ascunși în ramă în partea aceasta neagră și bineînțeles avem un U-shape
Dew Drop, Dot, Spot, Drop, Notch. Avem un notch care ascunde doar camera de selfie și atât, nu avem un notch clasic. Pe partea din stânga avem butonul pentru Google Assistant și sertarul pe care îl voi deschide în momentul acesta să vedem ce fel de sertar este. Și nu este un sertar hibrid. Se pare că supremația sertarelor hibride a apus, sper să fie un nou trend, să nu mai existe sertare hibride și așa mai departe. Pe partea din dreapta avem butonul de power, ce este de jur împrejur vopsit în alb, sau mai bine spus este un alb transparent și vă voi arăta imediat de ce. Cele două butoane pentru volum, în partea de jos avem grila difuzorului, gaura pentru microfonul principal și mufa de alimentare micro USB. Și în final, în partea de sus, avem un jack audio 3,5 și un microfon secundar pentru apeluri. Acum, hai să vorbim puțin despre telefon și despre cum se simte el în mână. Personal îmi place foarte mult, chiar dacă este făcut din plastic, această margine, sau mai bine spus locul unde se îmbină spatele cu rama, este foarte bine finisat, nici măcar nu-ți dai seama că sunt trei bucăți, adică plasticul, rama și partea din față. Ideea e că unii ar putea considera că acest telefon este destul de grăsuț, să spunem, destul de baban sau destul de mare. Avem de asemenea și o frunte și o bărbie foarte mare, dar și bezelul la rândul lui în comparație cu alte telefoane este mare și cumva îți dă senzația pe care o are, de exemplu, un iPhone XR, spre deosebire de un iPhone X normal. Nu este atât de slim și probabil senzația aceasta este dată de faptul că este ceva mai gros și, sincer să fiu, aș prefera ca multe alte telefoane mid-range să renunțe la sticlă și aluminiu și să facă un astfel de design și să-mi pună o cameră mai bună, de exemplu, sau o calitate audio mai bună, un difuzor mai bun, pentru că prefer de 10.000 de ori un telefon din plastic mid-range, dar cu o cameră și calitate audio mai bună, decât un telefon care arată bine, dar nu face nimic și gen poți să-l pui pe hârtie să nu ți le sufle vântul. Îmi place foarte mult acest telefon la prima vedere, este foarte confortabil de ținut cu o mână și bineînțeles de manipulat cu o singură mână, însă dacă ai ceva mai mici mânuțele, e destul de greu să ajungi în partea de sus. Pentru cei care au mâna destul de mare, e foarte ușor să cuprinzi telefonul de jur împrejur și butoanele sunt foarte ușor de accesat, inclusiv senzorul de amprentă care este pus într-o poziție pe care mulți dintre noi o iubim. Nu flexează, foarte bine închegat acest telefon, îmi place și ceea ce am spus la începutul videoclipului a fost o glumă. Vom vedea dacă este adevărat sau nu. După ce îi facem teste sintetice, îl butonăm și ne jucăm puțin cu el. Câteva minute mai târziu am reușit să fac și setup-ul inițial al acestui telefon și țin să menționez că a durat ceva. De ce? Pentru că acesta are conexiune BGM, nu are și AC. Așadar nu avem dual band și nici 5 GHz. Conectivitatea este destul de bună pe Wi-Fi, am semnalul full. De asemenea avem și Bluetooth 4.2 dacă tot suntem la capitolul acesta conectivitate. Am pus un wallpaper negru. De ce? Pentru că mi se pare că acesta contrastează destul de bine cu telefonul în sine. În cazul în care sunteți curioși să vedeți cum arată notch-ul și restul telefonului, e bine, cam așa arată. După cum putem observa, avem această bărbie destul de mare și notch-ul este destul de proeminent în status bar. Sistemul de operare este Android stock. În partea din stânga a launcherului avem acest Google Feed, iar în partea din dreapta sunt aplicațiile cu notificările. Un swipe în sus avem aplicațiile recente cu butonul de Clear All și două swipe-uri în sus este sertarul cu aplicații, unde nu avem foarte mult bloatware, practic nu avem absolut deloc bloatware, neavând nicio aplicație în plus instalată. Toate sunt de la Google, toate sunt preinstalate și nu există niciun fel de add-on, ca să spunem așa. Dar înainte de a merge în setări, țin să menționez că îmi place foarte mult această interfață. De ce? Pentru că are iconițele ceva mai mari. Sistemul de operare se mișcă destul de rapid, funcțiile de bază ai puțin de așteptat în a deschide tastatura pentru a da apeluri, ai și puțin de așteptat în momentul în care deschizi aplicația pentru mesaje. În schimb, dacă le lași în background, ele sunt accesate destul de rapid de către sistem, însă în momentul în care ai instalat, de exemplu, Facebook, Instagram și alte aplicații care necesită destul de multe resurse pentru că ele sunt destul de greoaie la rândul lor, e posibil ca în momentul în care le utilizezi
să fie curățate din RAM. De ce? Pentru că acest model are doar 3 GB RAM cu 32 de GB spațiu de stocare intern. De asemenea, există și varianta cu 2 GB RAM și cu 16 GB spațiu de stocare intern. Însă 2 GB în 2019 mi se pare destul de puțin. Mari diferențe față de ceea ce am mai văzut până acum cu Android One nu sunt. În cazul în care nu știți, avem aici în setări Digital Wellbeing și este o opțiune care îți arată cât ai folosit tu telefonul. De exemplu, am folosit radio, YouTube, Chrome, o aplicație pentru wallpaper și setările, pentru că am tot butonat să văd dacă este ceva nou sau nu. Înainte de a merge către testele sintetice, v-am promis că vă spun ce-i cu dunga asta albă. Am aici un cablu USB și tadam! Aici s-a mutat LED-ul pentru notificări. În momentul în care îl pui la încărcat sau vei primi o notificare, rama butonului de power se va aprinde, ceea ce mi se pare foarte drăguț. Văd că laptopul deja a recunoscut telefonul destul de rapid. Senzorul de amprentă este destul de rapid, deblochează telefonul într-un timp destul de scurt, însă am văzut telefoane ceva mai rapide decât acesta. Teste sintetice, iar aici ar trebui să nu ne facem așteptări prea mari. Hai să începem cu Geekbench 4, după ce se încarcă, bineînțeles, mergem în History, dăm un tap și așteptăm. 891 de puncte în single core și 3323 de puncte în multicore. Hai să ne uităm și în AnTuTu Benchmark, tot așa trebuie să așteptăm ceva până se deschide și avem un scor general de 78.431 de puncte. Și în cazul în care sunteți curioși, aici aveți afișat pe ecran și celelalte scoruri pentru CPU, GPU, UX și memorie. Așadar, nu este o rachetă de telefon, nu este nici foarte încet, nu e nici foarte rapid, este un telefon nu mediocru, pentru că n-aș vrea să-l jignesc. Ideea e că, fiind un telefon entry level, nu aș vrea să am foarte multe pretenții de la el. Să nu uităm de ecran. Acesta are 5,71 inch în diagonală, undeva la 76,6% ocupă din suprafața frontală a telefonului și are rezoluție de 1520 x 720 de pixeli cu un aspect 19 x 9 și o densitate de 295 de pixel per inch. Sincer să fiu, este un ecran care nu este extraordinar de luminos. Mi-aș fi dorit să aibă ceva mai multă luminozitate. De ce? Pentru că în momentul în care sunt afară sau bate soarele direct, este cam greu să citești conținutul de pe ecran. Și în momentul acesta, să spunem că îl dau la maximum, aceasta este luminozitatea maximă. Conținutul este sharp, este crisp, este bun, este ascuțit. Chiar dacă are doar o rezoluție 720p, conținutul de pe YouTube sau Netflix arată decent, aș putea spune, arată chiar bine pentru segmentul acesta de preț. Am pornit și PUBG și, sincer să fiu, telefonul acesta a scârțit un pic. Setările au fost automat selectate pe low, avem lag și sacadări ocazional. În schimb, este destul de greu de jucat, având în vedere că textura nu este extraordinar de calitativă și nici distanța la care se generează elementele nu este foarte mare. Așadar, în momentul în care, să spunem că ai vrea să țintești un inamic de la o distanță destul de mare, există posibilitatea să nu-l vezi, fizic să nu-l vezi. Pentru cei care nu se joacă atât de des sau casual gamers, aș putea să le spun, mie mi se pare un telefon destul de decent la capitolul gaming, însă nu la o rezoluție foarte bună și nu la o calitate foarte bună. Cu toate acestea, telefonul se încălzește destul de mult în zona aceasta. Personal, tind să cred că e un telefon destul de bun, chiar dacă nu înțeleg de ce există. Pe mine m-a încântat foarte mult acest buton de power. Hai să vorbim și despre cameră. După cum am menționat mai devreme, este de 8 megapixel f2.0, cea de pe față, și cea de pe spate avem un aranjament dual camera de 13 f2.2, respectiv 2 megapixeli senzor pentru efectul de bokeh. Hai să deschidem aplicația camerei. Este cea obișnuită de la Nokia, cu mici alterații, aș putea spune. În partea de sus avem o iconiță pentru motion picture on sau off și, sincer, nu mi se pare absolut deloc intuitivă, dar în cazul în care o pornești și faci o fotografie, acesta prinde o fotografie în mișcare. Mai departe avem opțiuni pentru timer, iar am ieșit din cameră când dau back, HDR cu modul
off, auto și on, foarte simplu, foarte intuitiv. Iar am ieșit din cameră, asta nu mi se pare foarte intuitiv. În momentul în care vreau să închid acest meniu, apăs pe back și mă scoate din cameră. Aș fi vrut să-mi închidă meniul, dar off, auto și on, nimic special. Iar în partea de jos avem modurile: Live Bokeh, Pro, Foto și Video. Și ce apreciez eu la modul Pro este că am opțiunea pentru focus manual. Calitatea fotografiilor este surprinzător de bună pentru acest segment. Cadrele sunt expuse corect, iar contrastul și saturația sunt mai mult decât satisfăcătoare. Chiar și atunci când soarele se ascunde după nori, culorile sunt vii și cadrele pline de viață. Nivelul de detaliu nu este extraordinar de mare, însă este suficient pentru rețele de socializare, text și documente, chiar și fotografii mai artistice, în cazul în care nu ai un aparat de fotografiat cu tine. Lucrurile se schimbă în lumină puțină, zgomotul își face simțită prezența și în cazul în care nu ai o mână stabilă, cadrele tind să fie mișcate, fapt ce se datorează timpului mai mare de expunere și a lipsei de stabilizare. E bine, a venit și momentul concluziilor. Iar aici trebuie să fiu puțin cam dur cu Nokia. De ce? Pentru că, din punctul meu de vedere, a pierdut acest tren sau acest val al segmentului low-end sau entry-level. Chiar dacă avem o construcție foarte interesantă, pe care eu personal o apreciez și o prefer peste toate celelalte telefoane din acest segment de preț, avem un ecran HD+, sau mai bine zis un ecran 720p. Am văzut foarte multe ecrane 720p, însă acesta nu este nici foarte luminos și nu are niciun contrast foarte bun. După cum am putut observa, calitatea fotografiilor este decentă, sau cel puțin pe mine mă mulțumește pentru un telefon entry level. Însă, în momentul când sunt vizualizate pe acest ecran, ele par șterse, nu par contrastante și, bineînțeles, par niște fotografii banale. Dar, în momentul în care le muți pe un calculator cu un display foarte bun, vei fi surprins. Fapt pe care l-am pățit personal în momentul în care am făcut poze cu acest telefon. Așadar, aș fi preferat ca Nokia să pună un display chiar 720p, dar o idee mai bună. Și pentru că tot vorbeam de cameră și de display, un f2.0 sau un f1.8 nu ar fi stricat. În schimb, sunt foarte mulțumit de acești 13 megapixeli pentru 900 de lei, să fim serioși. E mai mult decât decent. Calitatea audio. Sincer, nici aceasta nu mi se pare extraordinară. Însă, dacă Nokia și-ar fi luat ceva mai mult timp să investească în dezvoltarea acestei componente, e bine, ar fi fost un telefon foarte ușor de recomandat. Să nu uităm că pe piață, tot în acest segment, există Y6, un telefon din nou banal de la Huawei, însă are o calitate audio ceva mai bună față de competiția din acest segment de preț. Performanța. Ei bine, performanța rămâne de discutat. De ce? Pentru că în momentul în care îl pornești, vrei să-i faci setup-ul, o să observi ceva lag, dar după ce ai terminat de băgat conturi, de actualizat software, de resetat, butat și așa mai departe, ai să observi că telefonul se descurcă destul de bine în momentul în care are aplicațiile încărcate în RAM. Per total, este un telefon foarte interesant, iar eu personal l-aș prefera față de orice alt telefon din segmentul acesta de preț. De ce? Îmi place designul, îmi place că este plat pe spate și pe lângă aceasta, chiar dacă are o ramă de plastic, îmi place foarte mult finisajul. Nici măcar nu simți îmbinarea plasticului cu rama și cu sticla de pe față. Sincer să fiu, este foarte minimalist și foarte discret față de concurență. Unde am mai întâlnit un design foarte interesant a fost la Xiaomi Mi 8 Lite. Și acela este mai mare, are un ecran Full HD și ar fi o alternativă foarte bună la acest dispozitiv din acest segment de preț. Dar acela nu are mufă jack și în cazul în care vrei să asculti muzică, e bine, mergi cu telefoane precum Huawei P Smart 2019, care are o baterie ceva mai mare, tot mufă micro USB, dar are și o calitate a camerei ceva mai bună decât acesta. O altă alternativă la acest telefon, tot în acest segment de preț, ar fi Galaxy A40. De ce? Pentru că în ultima perioadă și-a mai schimbat prețul, a mai scăzut și acel telefon are dual camera, ceva mai bună decât acestea. Din nou, o baterie destul de performantă, are un screen to body ratio foarte bun, dar și un ecran Full HD Super AMOLED, ceva mai contrastant și, bineînțeles, mult mai clar decât acesta. Trecem peste asta. Eu am fost Dragoș, acesta a fost Nokia 4.2. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dă-ți cu părerea despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!